În listarea deschisă, cei 3 actori au toți, sau fiecare, o agendă ascunsă. E ca și cum am povestit și ne-am zâmbit aici la masă, dar sub masă avem puștile orientate unul către altul. Și agenda ascunsă se vede, adică vânzători care zic că lucrează cu 10 agenții, dar în realitate se gândesc cum să facă ca să nu-i plătească pe niciunul, sau cumpărători care aleg să caute singur proprietatea tocmai din dorința de a nu plăti un agent imobiliar și de asta agenții imobiliari sunt văzuți ca taximetriști mai scump. Nu m-au purtat din centru până la casă și vrea 3.000-4.000 de euro. Dintr-un punct în altul, da. Sau deschizători de uși. Și da, deschizători de uși sau tot felul de alte etichete care se pun agențiilor imobiliari și pe bună dreptate, pentru că la finalul zilei orice profesionist ar trebui să fie plătit pentru serviciile pe care el le livrează. Corect. Ori dacă clientul nu simte că a primit valoare prin serviciile prestate, asta este consecința acțiunilor și serviciilor pe care agenții imobiliari le prestează.